Gata, înregistrează. Bună dimineața, mai e un pic din dimineață. Bună dimineața, doamnelor, la un alt interviu. De data asta cu Ioana Nicolescu. Ioana, mă uit la tine și îți ador cercei. Eu am unii asemănători de ceramică. Nu, îi ador. I-am purtat în izolare, mă duceam să duc gunoiul cu ei. Nu e așa? Da, și eu am fost promotoarea cerceilor mari, chiar și în pijamale, în izolare. Și Ioana este consultant de stil. De fapt, nu, este consultant luxury. Eu sunt consultant, să zicem că eu sunt consultant de stil. Ioana este consultant luxury. Are Code Noir Style și am să vă rog foarte tare să intrați pe el și să-l citiți. Este o minune de... Este mai mult decât o minune de site, dar e mai mult de fapt. E un spațiu creativ pe care ea l-a construit acolo și minunat cu proiectele ei. Și probabil că o mai țineți minte e o campanie care s-a încheiat, dar o mai țineți minte din Cismigiu Mon Amour. Dacă o căutați, dacă o să dați căutare după ea, o să o găsiți și acolo, în spatele campaniei pentru salvarea Cismigiului. Și în spatele multor altor proiecte frumoase, că despre asta vorbeam și i-am spunea acum, haide să nu mai vorbim, pentru că ne vin idei, hai să vorbim pe cameră. Am să rog să-mi spună, ce înseamnă, pentru că probabil pentru mulți o să ridicați o sprânceană, așa, multe femei din comunitate, ce înseamnă, domnule consultant luxury? Aveți așa niște denumiri? Ce înseamnă și ce face, de fapt, un consultant luxury? În primul rând, îți mulțumesc de invitație. Cred că așa ceva care o simțeam amândouă că vine. Și mersi că ai inițiat treaba asta, pentru că cred că e important să putem să vorbim de tot felul de lucruri care ne pasează și știi că ne pasionează multe lucruri în comun. Ce face un consultant de stil? Un consultant de stil, pardon, ăla ești tu, și vezi, mi-ai dat microbul. Am zis și eu consultant de stil. E o parte de stil și e o parte mare de stil în luxury și este și la mine o parte de luxury, așa că se întrepătrund cumva, dar un consultant în materie de lux ce face? Cred că trebuie să vezi un pic de ce am făcut o pic înainte, ca să se înțeleagă de ce am făcut să fac consultant în luxury. Lucrez la Paris din 92 și am lucrat principal în modă și cu precădere lux. Și am lucrat la casă foarte prestigioase ca și Chanel, și Dior, și Prada, și Vuitton, și Comme des Garçons, mi-a plăcut foarte mult. Și după ce am lucrat la ei mai mult de 15 ani, am tras o concluzie firească la un moment dat. Știu să fac niște lucruri și că treaba asta poate să ajute și alți oameni în alte zone. Și atunci am trecut pe cont propriu. Cu atât mai mult cu cât lucrul ăsta a coincis cu un venit în România mai susținut. Cred că prima dată la venit în România era pe 2000 și ceva. O perioadă foarte, foarte mare care nu am fost aici deloc. Și mi-am dat seama că se pot face foarte multe lucruri. Printre altele, cumva așa ne-am întâlnit și noi. Și mi-am dat seama că dorința exista, să se facă niște lucruri. Luxul întotdeauna a fascinat, dar din păcate aici nu avem o adevărată clientelă pe lux. Ceea ce nu înseamnă că nu avem oameni care pot să cumpere lux, dar nu avem oameni care sunt formați să înțeleagă lucrurile astea. Pentru că și moda e ceva, e un domeniu foarte nou la noi. Adică noi să facem modă cumva de vreo 30 de ani, de la ce vrut să-i facem. Luxul, de exemplu, dacă ne uităm la țări care, istoric vorbind, știu să facă lux, cum ar fi Franța, Anglia, Germania, Japonia, China, sunt concepte pe care ele rafinează și le-au înțeles de sute de ani. China și Japonia fac lux, pe când noi încă stăteam în colibe de lemn, colibe de hârtie și este firesc să fim astfel de suntem. Adică este firesc cumva să încercăm să înțelegem și să luăm lucrurile cumva la o primă abordare. Eu de multe ori folosesc comparația cu cineva care este la liceu cu cineva care este la facultate. Nu ne putem compara, că nu ne putem nu permite, că nu e un cuvânt bun, nu putem avea pretenția
să avem o experiență pe care nu putem să avem pretenția de a înțelege niște lucruri de care nu ne-am lovit încă. Așa că este normal să percepem luxul, cum îl percepem în ziua de astăzi, și este normal să încercăm să învățăm cum funcționează. E un lucru pe care l-am descoperit venind de aici. Și atunci am gândit într-un fel foarte simplu și firesc, pentru că aveam oameni care veneau către mine și care vreau să aibă multiplătită de informație. De ce să nu fac împreună cu alte 2 sau 3 persoane cu care mergeam pe în aceeași direcție, să pot acompania oamenii care își doresc să-și găsească o direcție de business, care își doresc să înțeleagă mai mult conceptul acesta, care înțeleg că, de exemplu, un produs care este cerut pentru piața de luxury nu este un produs, devine un obiect. Nu poți să faci ca să fie acel obiect. Și de la treaba asta să pot să împletesc și cu lucruri pe care le-am făcut foarte concret în meseriile mele. Am lucrat foarte mult ca buyer. Buyer-ul, prin excelență, mai ales tipul de bani pe care l-am făcut eu, ceea ce înseamnă să știi să alegi colecții adaptate unor magazine din diverse orașe sau din diverse țări, este să poți să vezi obiectul vorbit de lux sau produsul, dacă este un brand premium, potrivit la momentul potrivit în magazinul potrivit pentru clientela potrivit. Deci e vorba de alegeri. Așa că, în mod firesc, dacă vorbim de alegeri, atunci este firesc cumva să ajutăm și oamenii care vor să facă alegeri de business sau de direct și să putem să îi acompanyăm în direcția aceasta. Este o confuzie la noi și probabil este o confuzie nu numai în toată zona asta, de ce înseamnă între premium și lux. Da, de asta. Vă invit să mergeți pe contul noastră, tocmai, adică au făcut un articol și se va mai urma acum unul. La noi, de multe ori, ceea ce este scump devine lux, ceea ce nu este cu adevărat dacă, într-adevăr, ai lucrat în lux și dacă ai înțeles niște lucruri. Și atunci am încercat să fac o chestie foarte simplă, să fac un fel de șaptă, un fel de foarte mic reper, unde lumea să poate să înțeleagă, în acest articol pe care l-am și numit luxury, nu tot ce este scump este luxury, cum pot să fac o deosebire rapidă între ce este scump și ce este luxury. De ce, de exemplu, Max Mara sau Tommy Hilfiger nu o să fie niciodată luxury, dar de ce Chanel sau Prada sau Dior sunt luxury? Și de ce problema se pune pe un anumit fel și de ce? Așa este. Tu ai făcut și pe amândouă. Noi ne-am întâlnit într-un context în care vorbeam amândouă despre sustenabilitate. Tu remarcasei că noi pornisem această tendință, că eu la vremea aia, după aceea și sora mea s-a alăturat și acum ea este mama logisticii acolo din spatele yard sale. Noi pornisem această tendință care ea exista de foarte multă vreme în străinătate. Aici nu era decât așa foarte pasager. Făcea cineva odată o mică întrunire în care vindea sau schimba niște haine, schimbau niște haine între ele, dar nu exista ceva statement efectiv, o declarație, băi, a pornit și la noi tendința asta, uite, se face ceva concret cu consecvență. Și tocmai vorbeam că acum trebuie să arăți tu cana de cafea, tu ai făcut un eveniment atunci la care, da, Play Design Fair. Am pagina pe Facebook și să știi că, adică mă bucur pentru că deja ne-am întâlnit în contextul ăla. Era cât? Acum 8 ani? Da. Cam așa. Acum 7-8 ani, da. Și tu ai mers mai departe, la noi a rămas aproape cam aceeași tendință de a aduna, de fapt, yard sale înseamnă de a aduna efectiv fete și nu numai fete, au mai început să mai vină și băieți care să-și vândă lucrurile pe care nu le mai poartă și eventual să le schimbe între ele. I-am mai dat și o zonă caritabilă, de obicei de Crăciun tot timpul strângem cadouri pentru spitale și tot timpul facem câte un brad pe care îl donăm. Dar tu atunci ai mers mult mai departe, de fapt, ai încercat tocmai pentru că tu simțeai mai puternic și erai mai legată și trăiai mai puternic, de fapt, venind de la Paris și având legătură cu atât de mulți oameni, de fapt, ești mult mai cosmopolită, trăiai mult mai puternic ce înseamnă sustenabilitate la mai multe niveluri, ce înseamnă slow fashion la mai multe niveluri. Era și upcycling, era nu numai reutilizarea hainelor, era și reciclare, erau mult mai multe zone, de fapt, în care intrai atunci. Haideți să vorbim un picuț și despre, că eu citeam acum la tine,
reciteam de fapt un articol despre cât de puternică este tendința asta a tuturor oamenilor, și a celor care au bani, de a se întoarce către ce înseamnă vintage, de a se întoarce către a cumpăra haine second hand. Și la Paris e foarte puternică tendința asta, și nu numai la Paris, și în Statele Unite, și de aceea pur și simplu explodează. Sunt magazine care vând vintage și sunt extrem de mari. La noi e încă așa, îmi dau seama. Știi că la Paris în ultimii 2-3 ani, efectiv, tot ce este magazin de second hand a explodat. Adică sunt cartiere foarte generoase, foarte chic, ca Marais sau toată partea din Strămămască, unde acum locul magazinelor de trend sunt magazine de second hand. Ceea ce este cumva, adică e un demers foarte normal, dar mergem mai departe decât hai să cumpărăm de la second, adică hai să cumpărăm. Pentru că, de fapt, ce ai simțit foarte bine și dacă țin bine minte, că ai fost prima la care am citit și care a vorbit de slow fashion. Da. Din perspectiva mea e ceva ce trebuie să știu lucrând ca buyer. Pentru că trebuie să știu să identific către ce se va orienta societatea și consumatorul în 2-3 sezoane, în 2-3 ani. De unde și când am decis să facem consultanță de luxury, este și o porțiune destul de importantă de trend forecasting, ceea ce înseamnă să poți cu profesioniști, de exemplu, și cu oameni ca tine, care după aia voi veți ști să traduceți mai departe către clienții voștri, niște direcții foarte mari, niște direcții foarte clare de consum, de societate, care este cumva mult mai departe decât de ce o să fie un pantof la modă. O să fie, dar de ce o să simtă omul nevoia să cumpere chestia asta, ceea ce face logica, toate lucrurile acestea, toate inspirațiile acestea la nivelul tău sau la nivelul celorlalți consultanți sau oameni care lucrează nu neapărat în modă, dar care lucrează și pe partea de marketing, de exemplu, să poată să-și ia informația bună, să zic, ok, se va întâmpla asta. Treaba cu sustenabilitatea este o poveste lungă. Evident că la noi ajunge un pic mai târziu, pentru că la noi focusul e pe altceva. La noi că focusul este pe să se vadă ce vrem să second hand este asociat cu eu n-am bază cu chestia asta. Adică eram destul de surprinsă când veneam aici la început și efectiv devoram magazinele de second. Uite că am găsit 100 basma la cred că 5 lei pe atunci, acum 10 ani, adevărată basma Burberry, care este superbă, impecabilă și pe care încoa. Am găsit un Hermes așa, tot așa. Eu. Și eu. Adică, pentru că presupun că au fost doamne care își permiteau și care mergeau și care la un moment dat au trebuit să le lucrurile acestea mai departe și așa au ajuns în mod fericit la noi. Cât timp tu asociezi treaba asta de imaginea ta cu ce ai pe tine, este o etapă. În alte țări, în alte părți, te gândești mai bine, ok, dacă eu cumpăr chestia respectivă, oare fac ceva bine sau nu? Și atunci devine cu totul altceva. De asta te duci și către tot ce este reciclare în alt fel. Ține minte când am făcut un fel de reciclare, luam întrebarea, adică ca maculatura și blocările când am la școală. Și te gândești că totuși era cu 7-8 ani. Da. Știu că am încercat și să facem o agenție de stil, ceea ce înseamnă o agenție de trend forecasting, adică să se poată consilia profesioniștii pe zona aceasta, dacă vor să facă niște, de exemplu, să aibă niște direcții de sustenabilitate sau reciclare. Acum 7-8 ani mi-a uitat la noi ca și când eram nebune, adică vorbeam o altă limbă. Ceea ce s-a întâmplat și cu Play Design ceea ce m-a făcut tău, că știi că te-am invitat și mi s-a părut foarte important să mergem la acest direcție, pentru că dacă tu aveai un approach care toată lumea putea să învețe chestia asta, approach-ul pe care îl identificasem eu era, dar dacă oamenii pe care îi invităm la țări, designerii, care de fapt sunt primii care trebuie să dea informația asta, să vină cu niște propuneri de produse care să fie toate făcute din lucruri reciclate. Nu înseamnă doar, spune-mă, borcane sau maculatură. Erau oameni care făceau bijuterii superbe, că tot aveam bijuterii din argint reciclat, din bucăți de lemn reciclate, adică din tot felul de lucruri, unde, pe gustul meu, are creativitatea viitorului. Acum avem că 7-8 ani.
Și e interesant că vorbești de chestia asta, pentru că de anul trecut, oamenii cu care am făcut pre-design fair, l-am lăsat practic, cine poate să se informeze, cineva să se informeze sau să-l găsească pe Facebook și campaniile pe care le-a făcut, în care am vrut să fie diferite, să fie haioase, să fie direct relaxate un pic ca noi, au început să-mi spună, deci oameni care poate nu s-au mai văzut așa des, adică oameni din zone diferite, care la un moment dat s-au făcut așa fel să lucrăm împreună. Haideți să le facem. Uite-te că acum lumea își dă seama, acum lumea știe, acum lumea caută, acum lumea e atentă. Ești atent și la... Adică nu mai este o preocupare superficială. Îți dai seama că ai nevoie de lucruri de genul ăsta, să le susțineți votul tău. Și, de exemplu, Luxul, că vorbeam de Luxul a fost printre primii care a implantat lucruri de genul ăsta. Țin minte că în Franța spuneam, vrem să avem un obiect, un produs curat. Nu facem să avem un obiect, un produs curat. Ceea ce înseamnă să fie prietenos cu oamenii, să fie prietenos cu mediul, să ajute. Adică, nu știu tu, eu știu că vreau, dacă cumpăr ceva, să știu că face bine cuiva, să știu că n-a fost exploatat un copil sau o comunitate, de exemplu, săracă din țară dezvoltată. De asta și prefer și multă lume începe acum să facă treaba asta și nu e o chestie de că n-am bani să cumpăr. E mult peste treaba asta. Eu vreau să știu că nu mai încurajez așa un fast fashion care nu duce nicăieri, cu produse care sunt de multe ori făcute doar cu dureze de 2 ani și care efectiv termină resursele pe care le avem. Uite câtă apă este necesară să speli un tricou de bumbac. Că am vorbit despre sau o pereche de jeans. Cine nu are cel puțin 2-3 perechi de jeans în dulap, știi? Și atunci am mers cu treaba asta în altă direcție. Evident că luxul fiind întotdeauna un domeniu care dă tendințele, care are și, cum să spun, mijloacele să își fac niște cercetări foarte corecte în acest domeniu, care după aia pot fi preluate de cei din zona premium sau mai departe, oameni ca Zara sau dacă e să rămânem la haine. Este foarte important și ce face fiecare pe partea ei. Mie mi se pare extrem de important că totul, baza de fapt pornește de la educație, de la informația pe care o dai celuilalt, pentru că de foarte multe ori atunci când vorbesc când vorbim despre cât de poluatoare este industria fashion, de fapt, cât de poluatori suntem și noi în sine, cum zici și tu, câtă apă se consumă, ce facem, există acum eu pregătesc un curs de detox și spun că, și le tot spun, știți că există și o față neagră a donării, de fapt. Ce facem, ce se întâmplă cu hainele pe care noi le donăm și numai ce facem cu ele. Le poți restiliza, poți învăța să le porți într-un anume fel, poți să le dai cuiva efectiv să știi că ele sunt. Chiar m-a întrebat cineva de curând, am refăcut o cămașă bărbătească cu sută de bunica mea, de străbunica mea, pe care eu nu o port arta de la ea. O cămașă, am refăcut-o, am restilizat-o și am pus-o în vânzare și m-a întrebat, dar de ce nu? Pentru că stă inactivă la mine în dulap, efectiv. Adică, cum spunea și Marc Jacobs, hainele până la urmă nu înseamnă nimic până nu trăiesc o poveste cu cineva. Adică, asta i-am și zis, să o ia cineva să trăiască în ea, efectiv. Eu, dacă nu o port, ce sens are? Stă deja de, cred că 70-80 de ani, a stat la străbunica mea, la bunica mea, la mama în dulap și după aceea zic la mine, până eu am decis să zic, ok, o tai, o fac o cămașă modernă, îi păstrez cusăturile, dar o cămașă, cine mai poartă cămașă lungă bărbătească de noapte? Deci, știi că era o cămașă de noapte bărbătească. Să știi că și eu am avut o perioadă în care am niște piese cu care am plecat din România, am fost în Norvegia, în Franța, am niște piese așa, uite ce am și gândeam, că am o roche de jeans pe care am când am trăit-o la 15 ani. Și am cămăși bărbătești, am adică toată partea de, dacă fi și prin natura meseriei noastre, tot ce ține de cumva de tradiție românească, de un savoir-faire domestișug, știu că am, de exemplu, pe care le-am dus și pe care, evident că le puteam puțin și cu tocul la Paris, ca să arate, ca să dau un pic de context și să aduc în contemporan. Dar, da, eu sunt total de acord cu tine. Eu încerc să dau regulat lucruri, dacă văd că nu le pot,
Sunt și unele piese de care am și eu, recunosc, mic feblă, nu se poate să nu... Deci lasă că asta o să pot, acum o să pot, acum o să pot, acum o să pot. Și mai rămâne un an, 2 ani în dulap, dar cred că e important să încerci și tu ai spus chestia asta foarte bine când îi dea drumul la Iastel și îmi plăcute. Ai avut așa un fel de a vorbi despre viața a doua a unei piese care poate la tine nu a fost foarte fericită, dar poate că altcineva o să iubească foarte mult și o să facă fericită. Azi cred că ai spus ceva de unul și plăcute foarte mult. Da, aveam sloganul și avem și acum cu Dă hainelor o a doua șansă și efectiv este, pentru că de foarte multe ori nu este că ni se întâmplă, asta cu hainele, suntem prima generație, cel puțin în România, suntem prima generație care are de fapt de manageriat atât de multe haine. Știi? Și abia acum învățăm. Uite, de asta și că mă întrebai de lux. De asta până să ajungi la eu sunt bine cu 5-6 piese pe care la două le iubesc, nu trebuie neapărat să fie toate de la Chanel, Gucci, Gabbana sau mai știu eu ce, ci sunt mișto pentru că mă regăsesc în ele și mă simt în ele și uite, asta e o chestie care am de stil și nu hainele o să-ți dea stilul, ca și confortul care se va simți în felul în care le vei purta, știi? Da, fiind cumva prima generație care are atât de multă alegere, cred că trebuie să ajungem la un fel de, știi, la un fel de, zic, un burnout de haine. Oricât de multe ar fi, nu mai contează, pentru că nu te va mai mișca. Ai trecut de chestia, știi, ca și la frigidere, că vorbeam de chestia cu mâncare, știi? Însă am rămas, având în vedere că au fost atât de multe probleme de a avea frigiderul plin și ce însemna să poți mâncare pe masă și așa, la noi că sunt niște mici fantomize care fug după noi, știi? Fantoma sară bine îmbrăcată. Uite, ar fi interesant să vorbim ce înseamnă să fii bine îmbrăcată în ziua de azi, mai ales că ai avut o postare foarte mișto pe chestia asta cu câteva zile. Ce înseamnă să ai frigiderul plin? Nu înseamnă, uite, cum văd de obicei, am văzut la Paștele ăsta și în Veneasă, poate că era și izolat, dar în Veneasă atât de multă mâncare ambalată, aruncată la gunoi. Why? Se pare că suntem printre primele țări europene care bagă mai mult de jumătate din venitul în mâncare și aruncă tot jumătate, adică, de ce? Cu banii ăia ce poți să faci, poți să mergi într-o călătorie, bun, poate nu acum, dar tot poți să faci niște chestii foarte mișto. Suntem învățați ca banii, am tot studiat chestia asta și mă uitam, suntem învățați ca, înainte când se vedea, eu am citit constant Leftovers, când ai scris tu despre Leftovers, mie îmi place extrem de tare să gătesc, eu când spun că gătesc zilnic, lumea zice că-s nebună, dar eu gătesc zilnic și mai ales de când este Codrin, chiar gătesc zilnic și mă uitam cumva este și asta o deprindere, să știi, de a învăța să gătești puțin, cât să nu arunci. Bărbatul meu îmi zicea, ai ajuns să gătești fix cantități cât mâncăm la o masă și eventual mai rămâne să mai mănânci tu la prânz a doua zi, când ei nu sunt, când Codrin doarme și el e plecat. Zic, pur și simplu am început să mă educ să fac asta, pentru că mi-am dat seama cât aruncăm, am început să citesc, am început să văd, am lucrat cu un nutriționist pe niște probleme de sănătate și ea, de fapt, mi-a atras foarte mult atenția ce înseamnă, cum îți faci o listă și la fel vorbim despre orice, că sunt cumpărături de haine, că sunt cumpărături de mâncare, că vorbim despre cumpărături de cosmetice, că și aici este lume care cumpără extrem de mult și ele până la urmă se degradează, au un termen de expirare, și încă suntem știi cum este că este vorba aia cu suntem prea săraci ca să, știi? Da, să știi că chestia care e bunica mea. Sunt prea ca să nu cumpăr de calitate. Exact, dar noi încă suntem prea săraci și cumpărăm lucruri proaste, cantități mari de lucruri, multe haine, Chiar aveam o discuție acum cu cineva și spuneam, decât să cumperi foarte multe haine și îi dădeam niște hinturi cum să facă de fapt ca să ajungă să fie mai tolerantă la frustrarea de a nu cumpăra, să se ducă să uite a doua zi, doar să amâne cumpărarea efectiv ca să iasă din compulsia asta de a cumpăra.
efectiv, ca să zic, gândește-te ce ai face cu banii ăia și cum ai reușit să cumperi un produs mai scump sau eventual să-ți cumperi un curs, că poate n-ai nevoie de un produs, ai nevoie de educație, poate ai nevoie de cărți, poate, nu știu, altceva. Gândiți-vă și la asta, că sunt și alte moduri în care să te hrănești. Și de asta zic, citeam la tine și ai avut așa o idee atunci cu leftovers, pentru că și stăteam să mă gândesc că, uite, a face consultanță, de fapt, într-o anumită zonă, te deschide mult, de fapt, către o grămadă de ce înseamnă tendințele. Până la urmă nu sunt, când vorbim despre tendințe, lumea consideră că vorbim despre modă, cel mult decorațiuni interioare, știi? Dar, de fapt, tendințele, care sunt niște impulsuri electrice, așa, sunt la nivel social, economic, mare, masiv, adică... Sunt mai multe leveluri. De asta și un pic în ordine că zici leftovers pentru doamnele și cine ne urmărește. Deci a fost o serie de articole pe care am făcut-o în izolare, plecând de la ideea că, adică vorbind cu niște șefi, am vorbit și cu Adi Hădean și cu Joseph Haddad, că și cu oameni din jurul meu, și am spus că hai să fac o serie de ca un fel de micro-interviu, unde fiecare spunea de ce face chestia asta, pentru că este un lucru despre care nu se vorbește cât de important este să nu arunci nimic într-o bucătărie și cât de atenți și sensibili sunt șefii mari la treaba asta, tocmai pentru că adoră mâncarea și pentru că sunt foarte respectuoși de chestia asta. Dar nu înseamnă să ai să vrei să uite așa. Și m-am gândit că o chestie de care trebuie să vorbească foarte mult, pentru că, la fel, și în familia mea, cum spuneam, în seria aceasta de articole care au avut foarte mare succes și mă bucur pentru că înseamnă că lumea era deschisă și lumea își dorea o schimbare. Să treacă de, o să-mi permit, păi, dar de ce să nu dozezi și de ce să nu fiu atentă la chestia asta, știi? Adică ce faci tu, să știi că foarte multă lume plătește cursuri foarte scumpe ca să înveți să facă exact post-iute. Știu că și cumnatul meu a făcut chestia asta și este incredibil cum, dacă te duci la el și îți faci o super mâncare de paste, mănânci exact cât trebuie, te scoli exact așa că să fie, știi cum se spune, să fie un pic foame, să nu treznească, să simți nasturii. Și deci toate astea, ca să spun de fapt că lumea caută soluții, poate de multe ori nu le are sau nu le vede în fața lor. Și atunci cred că este important să poți să le spui, să vorbești cu ei de nu numai un șef face chestia asta sau tocmai un șef face chestia asta, dar face chestia asta și jurnalistul respectiv și influencerul ăla și mama și... Adică sunt niște lucruri care sunt firești acum și care nu mai înseamnă neapărat că ai sau că nu ai bani. Cred că finalmente în România la asta ajungem. Da. Nu e vorba de asta. E vorba de, cred că să te simți bine și să te simți bine cu tine și cu cei în jurul tău. Nu asta. Poate pur și simplu. Și în același, da, și este de fapt ceea ce spuneai tu foarte important în niște interviuri, să te gândești care este amprenta pe care o lași și asupra mediului, și asupra ta, asupra familiei tale, asupra bugetului tău, pentru că dacă stăm să ne gândim, că de aia s-a dezvoltat și se tot dezvoltă și acum și-au prins așa o mare importanță și în România, ce înseamnă educație financiară. Pentru că micile cheltuieli aiurea pe care le facem, dacă stăm la sfârșitul zilei și le punem, sau la sfârșitul lunii și le punem pe o foaie, cum zici și tu, poate fac de o excursie, poate făceau de un curs scump, mai scump, pe care ziceai, păi nu mi-l permit, nu permit să dau atâția bani, dar de fapt ți-ai permis să dai cu bucățica pe o grămadă de prostii pe care au ajuns la coșul de gunoi, care poate au ajuns nepurtate, știi, poate au ajuns cumva aruncate prin casă și de aici, de fapt, de asta spun că și aici aș vrea să trecem un pic și să vorbești un pic, pentru că ai vorbit de tendințe și citeam și interviul pe care l-ai avut despre tendințe da, pe pentru că e un om fantastic. Este un om care în industrie, nu doar în modă, nu numai că a fost o pionieră, dar e cumva un personaj inconturnabil și am avut marea șansă, deja să o admir de când eram la școală, la modă, după care am avut marea șansă prin meserile pe care le-am avut să mă duc la ședințele cu ea și să văd cum lucrează și
E o chestie atât de evidentă de firească, că vorbeai de chestie de stil sau de trenduri. La noi, de multe ori, trendurile, pentru marea majoritatea oamenilor, ceea ce nu e fals. Înseamnă, ok, ce se va purta acum sau ce culori de mașină sau, uite, de acum mașini electrice sunt mai importante sau merge pe mâncare bio. Adică sunt niște direcții generale, dar oamenii care fac cu adevărat meseria asta de trend forecasting sunt oameni care reușesc să acumuleze toate informațiile acestea, să le schematizeze și să poată să ți le dea într-un fel în care tu să le poți folosi după aceea mai departe. Și de asta m-a bucurat foarte mult când a venit Edelkust aici, mai ales într-o țară unde se fac atât de multe lucruri. Adică noi suntem de multe ori producători pe foarte multe zone. Că e vorba de industria automobilă, că e vorba și de industria agrară, că e vorba de modă. Și mi se părea, cum să spun, un pic tardiv să vină acum, pentru că e ceva de care cred că profesioniștii și mai multe industrie ar avea nevoie, dar să și înțeleagă demersul și să înțeleagă că pe undeva trendurile sunt o chestie mult mai generală, mult mai profundă și mult mai importantă, care te pot ajuta foarte concret la multe lucruri. În afară de faptul că tu, ca client final, poți să ai niște informații despre stilul tău de viață, să ai niște răspunsuri foarte clare, de exemplu, de pe acum, tendința este să ai lucruri cât mai, că vorbeam de mâncare, cât mai mult negru farfurie. Ceea ce înseamnă, vrei să ai mâncarea pe grill, că e vorba de legume, că e vorba de carne, din ce în ce mai puțină carne, evident, dar e o chestie care vine firesc în urma unor informații pe care le-ai avut. Îți dai seama că vrei să mergi pe contul de viață cât mai sănătos, ai nevoie de chestii simplificate și, de fapt, este un drum care te duce la, da, este firesc ca să-mi doresc să am acum mâncare făcută la grill, cât mai simplu și cât mai fără 7000 de sosuri una alta și să vedeți. Care ți se par ție că sunt acum direcțiile mari? Chiar vorbeam, înainte de a începe interviul, noi vorbeam de faptul că noi avem o anumită inerție de a ține, de a rămâne în anumite tendințe care au dispărut în afară, de exemplu, cum e asta cu consumerismul ăsta nebunesc și cu fuga după reduceri, de a porni încet, dar încet așa și durează de destul de multă vreme și ne dezvoltăm încet pe ce înseamnă upcycling, ce înseamnă sustenabilitate, tendințe care afară de fapt au și nu sunt pentru că le impun influencerii, ci pentru că pur și simplu pentru că nu influencerii impun o anume tendință. Eu tot spun, strada până la urmă și strada impune sau nu și oamenii în general, oamenii obișnuiți, adoptă sau nu o tendință și ea rămâne, se stabilizează. Altfel, dacă o prezintă, și ce dacă o prezintă 3-4 influenceri, 5, 10, e ca știrile din ziare, știi, acum e, acum nu e. Până la urmă, dacă ea nu e adoptată de tine, consumator final, și nu e stabilizată în viața ta, ea nu va mai exista, se va topi de la sine. Care ți se pare ție că sunt acum, de fapt, ca tendințele care au scos capul și care încep să se stabilizeze, să se simtă efectiv și la noi? În primul rând, toată lumea își dă seama că nu un influencer face meteo. Asta e foarte important că ai spus-o și tu, pentru că, de fapt, un influencer va fi, poate, zic poate, reprezentantul unei comunități. Cred mai degrabă că o comunitate o să-ți dea un trend și o să-ți dea niște direcții, cum sunt, de exemplu, comunitățile care se activează foarte puternic la Paris ca orașul să fie un oraș verde, să fie un oraș prietenos pentru oameni, fără ca asta să însemne că ești activist sau că ești ecologist, ci pur și simplu pentru că vrei ca în jurul tău să fie plăcut, să fie curat, să fie frumos, să poți să respiri într-un oraș mare, știi? De asta cred că dacă te uiți la comunități și faptul că cred din ce în ce mai mult, adică cred, sunt convinsă de puterea unei comunități, dovadă ce am putut să facem și cu Păicuci și Michiu Mon Amour, îți vei da seama de niște lucruri de bun simț. Pentru că, pentru mine, înainte de toate, acest tip de trend, adică trendul de, hai să zicem, de lifestyle, care după aceea se va traduce în produse, mi se pare că este foarte mult bun simț. Acum, de ce avem chef? Și să știi că văd că trendurile s-au accelerat, adică se aflam ieri la Maison Objet,
la sfârșitul anului la Maison de la Paris, unul dintre cele la care mă duc, cred că de când am 20 de ani, de când am început să muncesc anyhow, la Paris, s-au accelerat acum cu izolarea. Pentru că lumea începe să dea seama din ce în ce mai mult că e atât de mult superflu și că finalmente e foarte bine marketingul, dar marketingul va încerca acum să ajute o companie să vândă și poate că tu nu ai nevoie de tot ce încearcă să vândă. Și chestia asta s-a văzut foarte concret în izolare. Uite, că vedeam acum ceva efecte tehnice, noi care ne gândeam că gata, poate că ce o să fie diferit, o să facem un party de anul nou, unde cum o să-l facem, nu să mă că sunt pijamele, ce mai bun ca să nu pijamele de mătase. Dar cred că direcțiile mari în care se merge este către mediu, adică lumea are din ce în ce mai mult nevoia de a avea verde și o să vedem și că sunt din ce în ce mai, că vedem în jur, oameni care își doresc să aibă din ce în ce mai multe plante în casă, aflați că în anumite țări oamenii își îngrijesc și se întâmplă deja chestia asta afară, ca și când ar fi niște animăluțe, adică dacă pleacă în vacanță să plece cu planta respectivă. Poate că multă lume o să râdă de chestia asta acum, dar mai discutăm în 3-4 ani și se va întâmpla cam asta se uitat. Sper din suflet să accelerăm niște lucruri și poate să fim mai deschiși a accepta niște lucruri care deja se întâmplă afară și care pot să ne aducă bine, chiar dacă nu le înțelegem în momentul respectiv 200%. O să fie, și o văd, e o tendință foarte mare de simplificare, de asta și tot succesul organizărilor, că vrei să faci organizarea de casă, că vrei să faci organizarea de viață, că vrei să schematizezi, că vrei să reduci, că vrei să faci să fie cât mai simplu, ceea ce pentru mine se traduce și la tot ce este beauty. Discutasem noi de faptul că, da, într-adevăr, la noi suntem un pic în spate. Într-adevăr, când te gândești, adică de multe ori o percepție largă despre o femeie, aș zic, frumoasă, sau mai ales dacă e și vedetă, ea trebuie să, avea de 24 ca într-o telenovelă. Nu se mai întâmplă chestia asta, că discutasem. Nu se mai întâmplă. Adică acum, atât de mult cu izolarea, se trece la nude. Se vorbea de non-make-up deja de 2-3 ani. Adică toate tonele astea de machiaj pe care le pui pe tine nu ajută pe nimeni. Da, ajută foarte mult să ai o rutină foarte bună, să ai grijă de tine, să te îngrijești în sensul ăsta. Dar nu, vai de mine, eu dacă nu sunt machiată și cu gene false și cu toate alea, eu nu ies în stradă. Adică, hai, poate în anii 90, ok. Dar acum lucrurile merg către simplificare și mai ales către găsesc că sunt mai prietenoase. Adică dacă acum mai mulți ani, cred că demersul industria cosmetică era un pic să te culpabilizeze. Dacă nu folosești produsul respectiv, n-ai să arăți ca aia. Dacă nu faci știu ce, n-ai să arăți ca aia. Acum se ia în componentă și faptul că populația Pământului va fi din ce în ce mai bătrână. Deci, uite, tocmai când ne uităm ce însemna când aveam noi 20 de ani o femeie bătrână. 40. 45. Exact. Și acum stăm să ne gândim că, exact, s-a mutat atât. Adică ai toată viața în față, sunt oameni care își mai schimbă meseriile la 60 de ani când ajung la aproape de pensie, adică lucrurile și reperele s-au schimbat și cred că poate mai bine. Adică acum îmi place că industria cosmetică, poate mai puțin la noi, unde mă sperie cât de ușor se vorbește despre botox și să-ți faci să-ți dreți așa, ceea ce este totuși o intervenție care pare extrem de agresivă. Și cât de ușor spui că ți-ai făcut, ți-ai pus, ți-ai dres sau așa, când efectiv tu crezi că e nevoie. Pot să înțeleg că sunt niște insecurități, pot să înțeleg că pe unii oamenii ajută să-și facă niște proiecte, să facă niște schimbări, dar să te apuci să faci, da, asta este doar părerea mea foarte personală, să te apuci să pui și silicon și filere și una dată la 20 ceva de ani și să știi atât de multe despre ele, când ar trebui să te preocupi lucruri despre chestii mișto, să te simți bine, mi se pare toxic și periculos. Fetele alea care la 27 de ani își facă aceste inclusiv, nu arătă la Photoshop. Am văzut acum o reclamă, apropo de asta trebuie să spun, făcută de mi-a intrat pe Instagram, de o doctoriță
care face chestia asta, dermato, așa, care face botox, cu asta se ocupă, botox hialuronic și așa, și fix asta spunea reclama, dacă la 30 de ani îți faci botox, cum o să arăți la 40? Răspunsul ei era la fel. Și m-a făcut să râd, pentru că schimbarea, de fapt, stau să mă gândesc și schimbarea este singura constantă în viețile noastre, inclusiv schimbarea noastră fizică, și nu este, cum spui și tu, nu este sănătos să arătăm la fel la 20, 30, 40, 50, 60 de ani, și nu este firesc de altfel, nu este sănătos și mi se pare extrem de toxic, pentru că până la urmă schimbările sunt firești și fizice și psihice și tu nu o să mai fii mental și fizic, emoțional la 30 de ani, cum erai la 20, și nu este normal să arăți la fel și nici fizic. Da, mai ales eu cred că e o mare minciună. Adică una e să-ți promite vei arăta ca la 25 de ani toată viața ta, dar nu e adevărat. Adică ce văd este că atât de mult trebuie să se vadă că ți-ai făcut ceva încă la noi, că văd oameni care, și știi că sunt și oameni printre noi, care te gândești de două ori ce vârstă au, pentru că vârsta pe care o arată este mult peste vârsta lor reală. Deci eu nu cred în chestia asta că te face să arăți tot timpul la fel, pe lângă faptul că sunt total de acord. Dar n-ai cum. Eu ce văd este că femeile care și-au făcut toate aceste intervenții de la o vârstă destul de mică, să zic așa, din contră, arată vârsta lor, dar ca și când s-a ținut un pic bine. Deci, e o promisiune care mi se pare atât de cum zic, realistă, pentru că tu, ca specialist, știi că nu există așa ceva. Da. Ca și când promite cuiva, eu, Gabriel, promit că vei avea stilul ăsta tot timpul, adică vei intra în aceeași mărime de haine, nu e adevărat, știi că nu se poate. Pe de-o parte, pe de altă parte, că vorbeam de chestii de stil și mai ales cum să spun, frumusețe, în contextul direcțiilor cosmetice din timpul ăsta. Unde vreau să ajung era că acum mi se pare că nu mai încearcă să te probabilizeze. Acum ideea este, hai să te ajutăm să îmbătrânești cu grație. Că este firesc să îmbătrânești, însă ai felul în care să poți să o faci, să fii bucurat, să fii bine, să fii ok, pe vorba de femei și de bărbați. Și cred că finalmente te spargi peste vorba. Adică nu mai este ceva care te culpabilizează pentru că nu faci aia și îmi spune aia, ci te învață să ai poate niște rutine mișto și te învață că e cu tine și nu dă cu regula peste 10 dacă nu faci așa. Și asta mi se pare mai important. Adică asta e ca și, cum vorbeam un pic mai devreme, cu femeile care se susțin între ele. De multe ori văd că sunt specialiste femei care zic, mi s-a întâmplat să mă duc să mă număr alunțele și să mă trăiesc în fața unei tipi care zice, vai, vină dragă, și am spus atentă, uite-te, i-au căzut ochii, și-au căzut așa, și-au căzut aia, și-a căzut aia, și eram like, dacă tu crezi că așa ai să mă convingi să fac ceva la tine, it's totally wrong. Pentru că, în primul rând, eu nu sunt demersul, eu n-am venit să fac ceva chirurgical sau să fac whatever. Am venit la un control dermatologic și nu cred că dacă trebuie să mă ocup să spui că, vai de mine, arăt de vârsta asta și aș putea să fac nu știu să arăt ca la 20, ai să mă convingi. Din păcate, este discursul a multor oameni. Da. Aici mi se pare că nu avem, cred, cum ziceai și tu, că noi între noi trebuie să ne susțină. Adică, din contră, să-mi zic că, vai, dar ok, ce bine că ne-ai spus mica până acum, să nu faci, că n-ai nicio rost, că înseamnă asta, nu să te gândești la mine ca la un potențial portofel care va aduce, știi? Este... pentru că vorbeam de asta și mai scosesem amândouă vorbind așa, încă eu aveam sloganul femeile cresc cu alte femei și de asta este de fapt asta este demersul pe care l-am pornit tocmai din femeile cresc cu alte femei, să încep să fac în pandemie, pentru că eu am simțit nevoia conectării cu alte femei atunci când am stat izolată și a continuat după aceea pentru că mi-am dat seama că și eu și femeile care au decis să intre în comunitatea mea își doresc, de fapt, dincolo de... Pentru că stilul înseamnă multe și stilul se construiește, de fapt, din interior, cum spui tu tot timpul, și se vede în exterior, dar îl construiești, de fapt, în interior. Și am decis să aduc femei
Și uite, am ajuns și la tine. Am decis să aduc femei care să vorbească despre domeniile lor de activitate și să împrăștie informații într-un mod blând, într-un mod non-judgmental, fără să judecăm, fără să criticăm, fără să arătăm cu degetul și în același timp să ne lărgim orizonturile una de la cealaltă și să ne dăm seama că nu suntem, că sunt se întrepătrund atât de mult uneori și nici nu realizăm lucrul ăsta. Și vorbeam amândouă și tu spuneai, hai să spunem repede pe cameră chestia asta despre inspirație, nu comparație. Să nu ne mai comparăm între noi, legat de vârstă, una dintre tendințele mari a fost parenting-ul și este în continuare și este o bulă așa care tot crește în România și crește în lume, dar crește foarte mult în România și aici este foarte multă comparație. Este și venită pe fundamentul faptului că femeile se compară mult între ele și mi se pare că pornește mult educațional asta. Și ne comparăm de la aspectul fizic până la ce facem sau nu facem, sau cum reușim să purtăm, cum zici și tu, o grămadă de pălării, dar nu neapărat cu grație, ci, nici nu știu, într-un mod care se apropie foarte mult de burnout, de faptul că nu mai putem, știi? Și încă în zona asta, Franța este, și intrăm acum într-o discuție din asta foarte sensibilă pentru multe femei, Franța este un stat cu tendințe socialiste care ajută destul de mult ce înseamnă mama după ce a născut, ce înseamnă femeia în carieră, ori noi suntem încă la noi în România sunt încă foarte puține femei în spațiu public, și în board-uri și sunt foarte puține femei și sunt foarte puține voci puternice de fapt în spațiul public din România. Și mi se pare că în continuare ne uităm, chiar și acum mă uitam la alegerile care au fost, ne uităm foarte mult la o femeie din perspectiva asta a formei și nu a fondului. Știi? Nu ne uităm la ea parcă din interior, ce mesaje are să ne spună, ce reprezintă ea, ce poate ea să facă, cum poate ea să ne inspire, ci efectiv la cum arată, știi? Cum este ca obiectiv, ca obiect, cum zici și tu, ca produs mai degrabă, nici măcar ca obiect este de lux, cum ziceai, este mai degrabă un produs, știi? Ca produs, știi, ne uităm la ea. Cum este ea ambalată, știi? Și de asta și presiunea, ce vorbeam noi înainte, chiar la telefon mai de mult, presiunea pe care se pune pe femei. E o chestie care e ceva ce cred că, mai ales la noi, femeile pot ele să o schimbe. Ca și, de exemplu, uite-te, în Franța, relațiile de cuplu nu sunt deloc văzute la fel. Adică se vorbește foarte mult, se spune lucruri care sunt normale și nu se mai pune problema de ai o treabă de bărbat, ai o treabă de femeie. Adică, suntem în 2020, pe de-o parte. Pe de altă parte, îmi dau seama că prin ce am făcut, prin faptul că locuiesc încă acolo, toate că anul ăsta a fost mai puțin din cauza pandemiei, înveți niște lucruri de bun simț, ca să ai încredere mai mare în tine și în sentimentele și feeling-urile pe care le ai și cât de puțin important este să fii tot timpul atent la ceilalți. Pentru că asta cred că de fapt este problema la noi. Ce zic ceilalți? Ce zic ceilalți? Trebuie să fii până la o anumită vârstă căsătorită, să ai copii, să ai asta, aia. Dacă nu faci chestiile astea, trebuie să ai o problemă cu tine. Și da, într-adevăr, din păcate, de multe ori, femeile sunt cele care judecă ambalajul, ceea ce face ca și restul să judece ambalajul. Însă, cred că ca femei, fără a intra într-un discurs feminist, ne dăm seama de puterea pe care o avem. Și ne dăm seama că dacă noi facem niște lucruri în anumit sens, lucrurile alea vor imprima energie și se vor schimba lucrurile din jurul nostru. Da, mi s-a întâmplat și mie și recunosc, adică la început eram destul de șocată când am venit aici. Primul lucru la care se uitau femeile când mă întâlneam cu ele, că era de business sau că erau oameni pe care îi cunoscusem deja într-un context profesional, se uitau de la geanta mea. E ca și când geanta le spunea cine sunt eu. Când am înțeles chestia asta, adică era atât de evident și mi se părea atât de... Pot să zic o pungă de la Ikea, frate, adică nu o să schimbe chestia aia, cine sunt eu, ce experiență am și ce am învățat și ce pot să ofer mai departe.
ceea ce am înțeles și ceea ce am înglobat și în rolul de consultant. Dacă am avut norocul să aflu chestiile astea și în atât de mulți ani și să am experiența asta așa de bogată și de plăcută, de ce să nu pot să ajut ca alții să nu o facă în 20 de ani sau mai mult cât mi-ar trebui mie și să poată să facă ceva care să simtă mai ok. Și cred că în măsura în care ne vom uita și noi poate mai mult la interior, dincolo de gene false, machiaj, ce geantă are, ce ceas are, ce, cred că va fi mult mai bine din mult mai multe puncte de vedere, pentru că da, eu cred că nu se poate decât să faci timp împreună cu alții. Și dacă te oprești la detaliile astea care sunt foarte exterioare, finalmente poți să treci lângă niște oameni care nu mai că te pot ajuta, dar îmi vine să zic, mai nu mai este în 1990, bune. Da. Este... Și avem active, adică vrem alte lucruri. Vrem să schimbăm orașe, vrem să ameliorăm o grămadă de lucruri. Ce contează dacă am o geantă, nu știu, cu logo? Să știi că n-ai să știi că numai genți mici de creatori care nu sunt sonori aici, care să fac. Să fie o chestie mică, eu știu ce nu contează și... Este presiunea foarte puternică. Eu am văzut asta, am mai văzut și în discursurile, în comentariile. Nu urmăresc foarte multe vedete femei pe Instagram sau pe Facebook, dar cele câteva pe care le am, mă mai uit uneori, mi se par mai interesante, mă uit uneori la postările lor doar ca să mă uit la comentarii, pentru că se simte foarte puternic pulsul oamenilor acolo și mă uit cât de criticate pot fi, Dumnezeule, și ce presiune mare. Ce presiune mare trebuie să fie și cât de greu este să susții, de fapt, această... Mă scuzi, ți-am dat o pisică. Nu-i nicio problemă. Cât de greu trebuie să fie să susții acest discurs, care este, cum spui și tu, în majoritate mă uitam feminin. Sunt femeile critică foarte puternic din nesiguranțele lor, critică foarte puternic alte femei. Și este exact ce spuneam despre dacă ești persoană publică, deja se presupune că te culci și te trezești la fel de machiată, minunată și ca în telenovele, cum spui. Simțeam puternic și eu și în continuare am stat, să știi că niciodată nu mi-am pus problema, dar uite că după aceea vorbind, simțeam presiunea foarte puternic. De exemplu, dacă aveam un curs pe care îl țineam față în față, chiar dacă aveam o manicură simplă, dar nu eram dată cu ojă, mă simțeam vinovată, știi, trebuia să ajung la salon, eu nu reușeam să mă fac o ojă acasă, aoleu, dacă mă vedeau cu unghiile nefăcute și era presiunea. Ți-am spus, primul video pe care l-am avut, când am făcut primul curs acum câțiva ani, eram cam așa, numai că aveam o bluză cu zebră ceva și am avut un comentariu extrem de răutăcios. Imediat cum am deschis, l-am pus seara și imediat dimineața, cum pot să vorbesc eu despre stil, o tipă care nu se duce la coafor, eu spunând de fapt în chestiile astea că eu nu sunt adepta coaforului, n-am nimic împotrivă și așa, mie îmi place să mă tund și e ok chestia asta și încerc diverse tunsori, dar mie îmi place să mă joc eu cu părul meu și atât. Și cum pot să fac chestia asta? Să propovăduiesc stilul, eu nefiind aranjată așa cum zic eu, titireală, cum ziceam, titireală. Da, ai găsit cuvântul perfect, pentru că este o mare concluzie care nici nesiguranță, dar și cred că are mult de a face și cu tot istoricul nostru. Că pentru noi, uite, o femeie care era, hai să zic, împlinită, că am vorbit de cuvântul ăsta așa, deci era o femeie, este o femeie, cred că încă mai rămas în mentalitatea multora, adică să poată să facă ceea ce nu putea să facă în comunism. Adică să meargă tot timpul la coafor. Mai e o chestie care mă amuză pe mine foarte mult. Dacă își cumpără bijuterii, să fie set-ul, frate. Da. Cercii, cu colierul, cu brățara, cu așa, știi, și știu că am primit și eu cadou lucruri de genul ăsta. Și am perplexă pentru că, pe lângă faptul că mi se părea că era foarte scump și nu merita, încercam să spun și că, nu știu alții, dar eu niciodată nu procesul. O să-mi placă un obiect sau o formă pe care o voi pune împreună ca să mă simt eu. Nu încerc să fiu cineva sau să arăt că... Și mi s-a explicat altfel dacă, într-adevăr, în anii dacă reușeai să faci un set, era mare lucru că nu se putea treaba. Zic, dar nu mai este până atunci.
fii așa, să fii culpabilită. E un fel de a culpabiliza femeile. Uite, mie de multe ori mi se pare că ceea ce este un discurs de bun simț firesc, aici e perceput ca un discurs feminist. Da, este. Așa este. Mai, adică nu! Suntem, repetăm, în 2020, deci e normal să reacționezi cu timpul de acum. Nu știu tu, eu niciodată n-am fost, adică ce mi-a plăcut întotdeauna la tine este că ai fost o nouă foarte naturală, ești foarte chic și nu ți-o spun pentru că vorba aia neștinat. Efectiv este ce am găsit și găsești întotdeauna detaliul ăla mișto care să te facă tu, adică întotdeauna te-am cunoscut cu părul mai mult sau mai puțin scurt și cu cercei, adică dacă mă gândesc la Gabi, știu exact cum ești. Și ai avut întotdeauna un fel de a apăra stilul personal al tău, dar mi se pare și un fel foarte frumos pe care întotdeauna ai știut să-l dai mai departe. Iar dacă unii oameni care poate sunt la alt level se gândesc că trebuie neapărat să fii dată cu fixativ, să te apucă, uite așa ca să arăți că ești și contabilele, să știi, o meserie pe care o respect să dau și sunt aranjate. Asta nu înseamnă că le faci o contabilă mai bună sau mai rea. Exact. Dar mi se pare important, dacă faci mai ales meseriile astea ca ale noastre, și unde vorbești de stil, unde vorbești de inspirație, unde vorbești de să știi să fii nu doar la curent cu ce se întâmplă acum, dar să fii și bine cu ce se întâmplă, mi se pare foarte important să îți dai seama și de exprimezi lucrurile și să ai încredere în omul respectiv. Pentru că omul respectiv, ca tine în cazul ăsta, este mult mai informat pentru că este meseria lui, așa că tu nu poți să-l judeci cu informația pe care o ai tu, care are altă meserie și are altă realitate. Deci dacă te duci și cauți omul acesta, ai încredere, pentru că poți zice eu că ții meseria lui sau a ei fac nu la chestia asta. Deci vei avea informația la prima mână. Da. Este... Poate și se schimbă și la noi. Adică văd că niciodată n-am fost un foarte mare fan al machiajului, întotdeauna mi s-a pus foarte important să mă recunoască bărbatul de care mă trezesc când mă trezesc dimineața, să nu facă, oh my God, demachiată, nu e aceeași persoană. Întotdeauna mi-a plăcut să văd și la celelalte femei ce calitatea pielii au, dacă e de o piele transparentă, asta mi s-a părut mult mai flatant și glow-ul ăla pe care l-ai, dat de faptul că ești natural și ești tu. Ceea ce nu înseamnă că nu ești aranjat, ceea ce nu înseamnă că n-ai grijă, ceea ce nu înseamnă că nu... Adică discursul ăla de aoleu a venit și era nemachiată. Păi, hai să vorbim de franțuzoice care nu sunt modelul suprem în lume. Și o franțuzoică, că am și făcut tot așa, am făcut un articol pe chestia asta, lucrurile bazice pe care le avea o franțuzoică, au grijă de ten, ceea ce este o chestie unde mă recunosc că așa am învățat și eu din familie, să ai grijă să-l cureți, să-l hidratezi și în cel mai bun caz folosești un pic de mascara și un ruj. Și franțuzicile sunt prin excelență folositoare de rujul ăla super roșu. De ideea este să ai o mică tușă de eleganță care să meargă cu cine ești tu. Nu. Da. Este asta pentru că mi se pare că avem referințe, pentru că până la urmă în orice domeniu există niște modele la care ne raportăm, uneori conștient, alteori inconștient și în societate. Iar eu am văzut în discursul doamnelor, chiar și la noi, și am rămas uimită că mai ales și fete tinere totuși, ne raportăm în continuare la niște imagini destul de false și nevăzându-le în context mare, pentru că după ce eu am argumentat cum era moda, cum arătau femeile în anii 60 și eu zic, da, dar care era timpul pe care și-l acorda o femeie în anii 60? Câte dintre femei lucrau atunci, câte nu lucrau, cât erau casnice, cât timp aveau de fapt, cum zice mama, să calce fiecare cearșaf și chilot, ceea ce acum nu se mai întâmplă. Și zic efectiv care sunt standardele. Hai să ne uităm mare, global la cum, pentru că până la urmă fiecare, cum arătăm acum, imaginea noastră de acum și identitatea noastră vizuală este o sublimare a societății în general și a ce trăim noi la toate nivelurile. Ce meserii avem, câți bani câștigăm, care e influența în societate, în familie și stăm să ne gândim cum putem să comparăm cum era femeia în anii 60. Dumnezeule mare, știi? Adică și... Ca oamenii care zic că aici am făcut în anii 20, pentru că o imagine netrăită acolo, sau în 1800 și ceva.
Și pe mine m-am amuză pentru că... Amintește-le doar de... Zic atâta, uite-te cum făceau oamenii baie. Zic atâta, știi? Caută și ai să vezi, să fii super șocat. Sau cum mâncau. Eu mi-e foarte mișto, care s-a făcut acum mulți ani în Anglia, unde alegeau câte o perioadă niște oameni și făceau mâncarea exact cum se făcea atunci. Și asta însemna de multe ori să găsești și fiere de păr și de-alea. Și e foarte interesant să vezi reacția omului obișnuit cu confortul și cu viața de acum, care cumva va demitiza o epocă la care visează, pentru că, nefiind realitatea lui, nu e așa, știi? E ca o relație, știi? Că ce trebuie să e foarte bune, dar asta trebuie în ocurență să o și trăiești, știi? Dar știi, vorbim de trenduri, este și un context un pic mai mare, pentru că, uite, sunt acum din ce în ce mai multe filme, mai ales în partea americană, dar are totul o explicație, care se întorc, uite, mă uitam la Queen's Gambit, la care poate și tu, epoca de aur a Americii, care este America după război, America care este prosperă, anii 50-60. Această imagine care este dusă în 1, 2, 3, 4, 5 seriale face ca niște oameni care, de exemplu, uite, societatea la noi, care n-a trăit perioada aceea, să viseze și să o găsească că este aspirațională. Dar, de manieră generală, că vorbeam de trendul de societate, lumea se orientează către foaier, către familie. Îți dă seama că acolo se va regăsi. Ceea ce face și să interpreteze cumva. Da, uite, în anii 60 femeile aveau timp să facă aia. Dar să nu uităm că în anii 60 erau și școli care te învățau cum să fii o nevastă perfectă, unde ideea era să fii tot timpul surâzătoare, să fii tot timpul drăguță, să lași tot timpul machiată și așa, pentru că ești săracul muncește și aduce bani acasă. Deci, cred că n-ar trebui să se uite contextul respectiv. Da, exact. Cum spui și tu, este de fapt... îi punem o aură de mit, așa, fără să ne uităm de fapt și să ne uităm la context. Da, că n-am trăit acolo. Adică n-am trăit. Și mie, adică sunt convinsă că anii 60, din ce povestește mama, erau anii foarte ok în România, anii 60-70. Că a fost o descriere a României, cultural se întâmplau foarte multe lucruri, eram totuși o rețelă în Europa, după care s-au alunecat toți anii 80 și tot ce s-a mai întâmplat. Dar, încă o dată, n-am trăit atunci. Deci nu știu cum, cu ochii și cu experiența mea de acum și mai ales cu ce, cum să spun, dorința am eu acum, voi digera sau nu ce se întâmplă acolo. Exact. Că e cumva firesc. Dar mi-a plăcea, adică la nivel pur de experiență, nu știu, poate să facă cineva o chestie la Bustea și să ia oamenii aceștia și să-i facă să trăiască, dar efectiv cu mijloace din perioada respectivă, ca să-și dea seama de fapt cât de mult visezi la ceva, doar pentru că ți se pare o chestie ideală, pentru că așa a fost prezentată, sunt soluțiile bune. Că e vorba de un film, că e vorba de carte, că e vorba de ce ți aduce aminte acum de ce acolo. Așa este. Cum ți se pare ție acum? Pentru că am văzut că, spre deosebire de... Este un boom și la noi în zona și voiam și cu asta o să încheiem discuția noastră. Este un boom și o presiune foarte mare, iar venită din social media, din ce înseamnă imagine a femeii în social media, de cum ar trebui să arăți. Și la fel, tocmai pentru că, de ce mă leg de întrebarea de dinainte, tocmai pentru că și aici îmbrăcăm într-o aură de mit și de legendă ce facem, uitând că, de fapt, acolo este o realitate foarte editată. Este doar o perspectivă. În social media, pe Facebook, în Instagram, care e huge, a ajuns să fie foarte mare și prinde foarte mult și la noi, mă uitam, generațiile, mai ales generațiile tinere, ajung să fie foarte complexate și dacă nu ești acolo, dacă nu ești extrem, uite, mă uit și astăzi. Eu, de exemplu, am stat și m-am gândit pentru că am avut lucruri de făcut, căsnicării de mamă dimineață și voiam să recitesc niște lucruri despre tine în pregătirea discuției și am zis, ok, nu postez acum, dar știi că planează deasupra ta presiunea și vina, băi, dar ar fi trebuit să postez dimineață, pentru că pierd riciu, știi? Asta am și eu, nu, eu am
Cred că se întâmplă foarte multe lucruri foarte plăcute și am niște proiecte foarte simpatice, cum a fost provocarea asta cu ce este frumusețea pentru festivalul NSU. Evident că trebuie să-mi decalez planul pentru site, asta însemnând poate și să las să respire o săptămână, 2, 3, 4 zile, mai pot de nimic. Dar având în vedere că articolele sunt acolo, să știi că fix chestia asta o am și eu, pe lângă faptul că, ok, îmi place să mă scol dimineața și să știu că am luxul, confortul ăsta, să mă uit încă o dată pe articol înainte să-l postez. Dar da, să știi că am și eu chestia asta. Și încep cu de-astea, aoleu, n-a fost postat atunci, sau uite, acum o să pun chestia și aici a venit lucrul ăla și acum trebuie să aștept și așa și așa. Și da, uai, dar cred că față de ce spuneai tu, acum cum trecem cu toții mult mai mult și petrecem mai mult timp online decât ne-am făcut-o vreodată, că eu nu stăteam așa de mult online deloc. Cine mă știe că și pe Facebook nu intru foarte des, acum o să intru mai des pentru că tot așa să nu spune și lucruri plăcute și mi se pare că acolo pot să aduc niște răspunsuri și să ajut. Cred că este faptul acesta de a avea lucruri care se întâmplă cumva în mintea ta. Adică fiind virtuale, se creează niște false dorințe. Mm-hmm. Da, chestia asta de aoleu, n-am făcut, aoleu, aia. E și un fel de a culpabiliza oamenii că n-au fost, că n-au văzut, că nu s-au pus. Pentru că se întâmplă foarte multe lucruri, de fapt. Și că la un moment dat, tot așa, trebuie să ai un fel de ral-bol, să te ajungă să nu mai, îți dai seama că nu asta e important. Și că dacă o faci, adică eu știu că am chestia asta de om care este vrea disciplinat și am eu treaba asta de știu cum am făcut lecții, știi? Și într-adevăr, nu știu tu, eu după ce postez, zic, gata, acum pot să fac aia, pentru că am postat, am pus-o, mi-am bifat cu chestii de to-do list, știi? Dar cred că chestia asta se va accentua, pentru că, uite-te, acum lumea se pregătește pentru un al doilea lockdown și cred că o să fie multă anxietate care va fi alimentată de treaba asta. Pe undeva sper să fie și lucrurile cool, pentru că s-au întâmplat lucruri simpatice. Cel puțin doresc la toată lumea o izolare cum a fost a mea, unde am făcut și proiecte creative. By the way, cred că o să revorbim de Rămâi Tablou, dacă din nou rămânem Da, a fost foarte simpatic, așa este. Dar uite-te, adică maniera de a râde și de a te simți bine cu oamenii, fără să fie frică că you missed out something. Adică, nu știu, mie îmi place să mă organizez în așa fel încât să știu că am niște plaje, nu știu cum faci tu, în care pot să fac ce-mi vine. Dacă acum am bine, am o oră jumătate, vreau să mă duc să iau un ghitară de acolo sau să fac doar o plimbare pentru că am fost acolo și în întâlniri și că am niște chestii foarte compacte de făcut, să pot să fac. Și cred că e important. Cred că e important să ai o parte de improvizație și o parte de spontaneitate. Și cred că asta cred că ne va salva, ca să ne gândim. Da, pentru că mie mi se pare că de fapt asta este ce am simțit eu la tine, este că de fapt ăsta e firul roșu care te mână așa în toate acțiunile pe care le ai. Maniera asta lejeră de a privi de fapt, lejeră, ludică și în același timp atât de firească și normală de a privi creativitatea. Creativitatea nu aparține până la urmă doar specialiștilor, știi? Creativitatea poate să fie în viața fiecăruia. Și mie mi s-a părut că o grămadă de proiecte pe care le-ai adus la oaltă, tu ai spus, dar fiecare dintre noi poate să fie creativ. Dacă, uite, da, ok, poate nu ești tu starter unui proiect creativ, dar asta înseamnă că nu poți să faci parte din el, știi? Și că el nu poate să te impulsioneze și pe tine să faci și tu acasă la tine, uite, poze reproducând un tablou, asta aducându-ți și educație până la urmă în artă, pentru că stai și tu să te uiți la niște tablouri, poate că nu te-ai mai uitat de nu știu când, poate, știi, afli, citești despre un anume curent sau este și o zonă până la urmă lipsită de rigiditate, care ți-am zis, mie mi se pare că de fapt asta ai spus tot timpul prin ce faci. Creativitatea, poate să fie, este un lux pe care și-l permite toată lumea, știi, că ne întoarcem rotund. Asta e. Nu, cred că pe lângă faptul că totdeauna am funcționat în felul ăsta și poate cu cât am avut
și jobul mai serios, și contexte mult mai serioase, cu atât mi s-a părut mai important să nu uiți să râzi. Uite, la Prada, de exemplu, aveam niște zile atât de lungi, dar atât de lungi, încât stăteam evident mai mult cu cei de la birou decât cu prietenul meu. Și la un moment dat ai impresia că dacă poți să dormi, o vei face la showroom acolo, știi? Și lucrurile astea îți dai seama că, în primul rând, studiază oamenii, cel spus pe mine m-a așteptat niște fete cu care încă suntem în foarte bună relații și aparată cu niște chestii destul de intense, dar nu poți să le faci dacă nu râzi, nu poți să le faci dacă nu, adică dacă te iei prea în serios. Și asta e o chestie care, cumva așa, știi, ca un drăgușor am vrut să o zârmăn aici lumea se ia mult prea serios și găsesc că este prea scurtă ca să faci chestia asta și găsesc și că știi, ca chestia cu geanta, te ziceam eu, nu pot să zice geanta, eu tot eu o să fiu și tot eu am să știu și ce în mintea mea nu va fi modificat de faptul că o geantă care are un logo mai mult sau mai puțin vizibil. Dar cred că e important și când ai un bagaj important de lucru să poți să le spui poate într-o manieră mai haioasă și să nu se sperie oamenii și să-ți dea seama că dacă râd, și asta mi s-a părut foarte important tot ce am făcut și am avut norocul să fac și sper să facem și noi din nou alte proiecte împreună, poți să le faci râzând și poți să le faci haios și să te amuze și să te bucure din suflet. Și asta nu înseamnă nici că nu ești neserios, nici că nu ești profi, nici că nu ești așa, ci că o faci cu plăcere. Și ce m-a bucurat cel mai mult este că plăcerea asta au simțit și oamenii. Poate la rămân tablou cel mai mult, adică ăla a fost un proiect care efectiv l-am făcut cu 4 prieteni, stând pe Zoom. Și a fost incredibil cum au venit oameni din zone foarte diferite și au vrut să se joace și mi-am mesaje, ziceam, da, așa cu participație, sigur, deschis sunt toată lumea. Dar cred că a fost nevoie de o izolare ca lumea să mai puțin în serios. Da. Și dacă măcar în sensul ăsta izolarea a ajutat, atunci și-a făcut, da, atunci și-a făcut partea și oricum a arătat, așa este. Mie mi se pare că în fiecare context, chiar scriam de curând, mie mi se pare că nu există 100% în viață și că nu există negru absolut și nu există alb-negru și negru. Suntem oricum în zona de griuri și depinde din ce perspectivă privim și izolarea a avut și ea părțile ei bune, cum n-a avut și părțile neplăcute, este adevărat și probabil o să mai aibă, dar depinde, cum spui și tu, din ce perspectivă, foarte important, din ce perspectivă privim orice, că ea este o haină, că ea e un proiect creativ, că ea, da, există niște costuri și există niște câștiguri pe măsură în fiecare, în orice demers în viața asta, că așa e viața până la urmă, na, făcută. Îți mulțumesc din suflet, Ioana. Scuză-mă că cineva tot deci el este Sky, zici Sandărică, Licoiul, și este foarte vocal la ora asta, pentru că este ca vorbesc cam cu tine și clar îmi place, așa că trebuie să zic că și el acolo. Este ca, da, acum stau să mă gândesc că este ca un copil și Codrin face, la fel, numai că acum l-am trimis afară și Codrin începe să vorbească foarte zgomotos atunci când vorbești cu cineva, pentru că trebuie să-l asculți pe el. Păi să zic că și sunt de la fel și, uite, asta poate a fi un subiect de next topic, parenting, între exact, de animăluțe și părinți de copii, oare ce paralame și cum putem ajuta? Exact. Mai o plăcere ca de fiecare dată și îți mulțumesc mult de invitație și îți mulțumesc și Sandărică și pentru absolut și alte întrebări, oamenii ar avea privind zona de consultanță sau de luxury sau de trend podcasting, să scrieți lui Gabi, o să ne facem o plăcere să vă răspundem. Exact, și le trimit încă o dată pe doamne pe Cod Noir Style și... Undeva este cu mare drag și mersi mult de tot. Hai mai să facem ceva împreună, adică acum, cu atât mai mult fac acum când e izolarea, simt nevoia să s-a mai zis-o, dar să spun să se audă și să știe și fetele din comunitatea asta. Exact. Vă pupăm pe data viitoare. Mult de tot și o săptămână minunată să aveți, nu? Așa este, o săptămână minunată să aveți, creativă.